Da, bine v-am regăsit la un nou episod de Minecraft. What? Ai făcut ceva cu o textură nouă care mi-a zis și Clau să încerc. A mea nu prea mi-o place. Stați să vă prezint ce am făcut. Ce am făcut eu off camera. Da, cum vedeți casa. Am uitat. Da, uitați, asta am făcut așa. Eu am vrut să fac așa, că a fost așa. Acolo am făcut așa, al negru, așa. Și aici am făcut așa. Și am mai făcut aici așa. Va veni mina în jos. Aici am făcut pentru portal și încoace va fi de enchanting table. Da. Da. Și, nu știu. Da, am mai pus sugarcane-ul acolo. Da. Așa. Și o să mergem după Dark. Da, după Darkwood. Sper că mai știu. Da, și dacă nu o să mai știu veni acasă, să-mi dau TP acasă. După dau kill, dau TP, că am coordonatele scrise și ajung acasă. Sper să găsesc. Sper. Iată, aici. Nope, acolo. Aici. Aici. Da. Mergem episodul acesta. După cum vedeți, am făcut și casa. Bunifică. Văd că nu găsesc pădurea. Scuzați, îmi este tableta aici. Da, stați un pic. Da, acum a revenit. Era tableta pusă aici. Și făcea boxele urât. Cum am merge și pe aici. Da, merge, tot merge. Da. Aia! Da. Revenim după o scurtă pauză. Da, am revenit. Da, am scris egal altceva. Și episodul acesta, cred că o să mai filmez, poate. O să mai filmez DJ. Da, nu găsesc pădurea de Dark. Haide, nu găsesc. Acesta este un fel de survival open. Da, stați. Nu, sus. Că nu vreau să bubuie. Da, o să mă duc acasă. Deschidești TP. Așa. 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 Hai. 12, 74, 720. Stați un pic. Unde m-a dat acolo?
12, 74 minus. Ia. /tp minus 12, 74. Da. Da, trebuia să scriu și așa. Fac și eu screenshot. Așa. Da. Revenim după o pauză. Da, am revenit. Am stat de mama naibii. Acolo. Da. Și am fost și pe noapte. Da. Dar totuși am găsit și am luat și setting-uri și dark, lemnuri, uși vreau să fac, da. Și uși vreau din dark. Fac 3 uși. Ne iau geam de la aici. Am făcut și geamurile colorate, am luat nisip. Uitați, vedeți și aici. Nisip. Atunci am pus geamul aici, că nu-mi place acolo că se vede. Da. Am luat setting-uri. Da. Ia să cam de ce face acolo cât vreau. La câte zăpadă pe aici. Și băgăm lemnul și ușa asta. Așa. Da. Nu prea m-am dus. Episodul ăsta cred că o să mai facem bine mai jos. Știu ce facem. Așa mai dăm. Fac. Așa mai luăm de aici, așa. Să facem. Așa. Nu știu. Mâine nu cred că post. Ba da, postez și mâine. Iarăși n-am luat torțele. Iarăși trebuie să mergem pe torțe. Și să nu uitați să dați like, share, subscribe, încă să vadă și prietenii voștri. Dar să nu uitați să apăsați butonul de like de acolo de jos. Da. Mă motivează să continui seria. Uitați aici, sunt torțele. Mă motivează să continui seria. Da. Și da, cam asta este episodul. Nu prea am făcut nimic în acest episod. Scuzați-mă că n-am făcut prea nimic în episodul acesta. Da. Și cam atât pentru acest episod. Până data viitoare. Vă pup. Bye.